Salutare! Bine v-am regăsit la un nou episod cu acest pack practic de 83 plus ori 10 pe care l-am păstrat destul de mult timp, special pentru Premier League. Aveam ceva așteptări de la el. De fapt, sunt șanse destul de mari să prind Team of the Season din el. Și a fost Team of the Season. Dar un mare troll am pățit. Grant, practic, 85, foarte slab. Mă așteptam la un Premier League Team of the Season, dar nu a fost, din păcate. După acest cartonaș, decât un knockout la port și 2 de 84, în rest 83. Și 83 foarte slăbuți, adică goalkeeper și poziții foarte cartonașe, foarte ieftine. Mă așteptam sincer mai mult de la cel 83 plus pe care l-am păstrat destul de mult timp. Mai bine îl deschideam la community, dar nu se știe niciodată. Am zis că totuși Premier League este un event mai mare și într-adevăr este, dar și drop rate-ul parcă nu e același ca la community. La community am prins foarte multe cartonașe din acestea Team of the Season. În schimb, la Premier League am deschis ceva pachete, nu doar în acest video. Am mai deschis și fără să înregistrez. Și cam slăbuți, totuși acestea erau pack-uri de 25.000 acesta. Cel puțin acestea erau pack de 25.000 pe Premier League. Probabil o să bage upgrade-urile pentru astfel de pachete. Da, practic nimic din acest pack. Și pentru celălalt, care e Prime Players Pack, 6 rari din 12 gold. Am jucat vreo 8 meciuri la Squad Battles. Doar un board, din păcate, doar un board. Și este un board modest, un 83. Da, din păcate de data aceasta pack-urile nu au plătit, dar ne reîntoarcem, ne regrupăm și atacăm din nou mai puternic data viitoare. Eu am fost Gabriel, dacă v-a plăcut, vă rog nu uitați de butonașe. Ne mai vedem, pa!